spun simplu. Efortul în salturi nu de rezultate. Evident că toți oamenii își doresc să aibă succes. Ești de acord cu asta? Clar, toată lumea își dorește să aibă Dar succes. succesul nu este definit doar de bani. Nu. Definiția succesului este diferită pentru fiecare persoană. Pentru anumite persoane, succesul înseamnă să aibă o relație extraordinară, să-și găsească un iubit, o iubită, să aibă o familie. Pentru ea este succes. Nu trebuie să ne raportăm doar la succesul în business. Nici vorba. Și aici vorbim despre viață pur și simplu. Și viața înseamnă multe, multe lucruri. Înseamnă realizări personale și înseamnă realizări profesionale. Așa, cele două mari fețe, părți ale succesului. Dar un lucru care este cert, absolut orice om se naște cu un mecanism, cu o dorință de a avea succes. Nu, în mintea noastră sunt două mecanisme. Este vorba despre mecanismul succesului și mecanismul eșecului. Din păcate, mecanismul succesului iese foarte greu. Mecanismul eșecului este ușor scos la iveală. Și cum facem să le controlăm aceste două mecanisme? Și să scoatem mai în față, mai mult să-l hrănim pe cel al succesului? Oamenii nu sunt dispuși la sacrificiu. Și știm cu toții că succesul are un preț, asta este o chestie pe care o auzim permanent. Ce nu realizează majoritatea este că prețul trebuie plătit înainte, nu după. Și nu suntem dispuși să plătim prețul. Repet, nu doar în business, și în viața de cuplu. Ca să întreții o relație mișto, bună, să fii fericit, trebuie să muncești enorm. Este o muncă permanentă. Foarte multe femei, foarte mulți bărbați, cred că dacă s-au căsătorit, dacă au o relație de câțiva ani, gata, nu mai trebuie să facă nimic. Este cea mai mare greșeală. O relație să funcționeze bine. Da? Trebuie muncită din ambele părți. Trebuie depus efort. Și mulți obosesc. Sau nu sunt dispuși să depună efortul. Nu neapărat. Poate mulți nu știu. Poate cred că, ok, asta a fost. Sau, nu știu, intervine un copil și acolo sunt, da? Și intervine oboseala, intervine serviciu, intervin lipsurile. Nu mai e chef să muncești pentru relația ta. Dar, știi, este esențială. Pentru că dacă tu ești mulțumit, transmiți și poți să-i faci și pe ceilalți mulțumiți. Este atât de simplu. Ok, oamenii știu aceste lucruri pentru că peste tot le găsești, găsești filmulețe, interviuri, toată lumea vorbește, îți dă soluții, cum spuneam. Dar nu este suficient. Știi cum? Auzi în jurul tău tot timpul oameni care spun: eu vreau să fiu fericit, eu vreau să am bani, eu vreau să am o casă mare și frumoasă. Auzi, a? Da. Dar se întâmplă pentru foarte puțini. De ce? De ce crezi? Pentru că majoritatea spun doar cuvintele. Eu vreau. Nu trec această etapă. Rămân acolo. Este o alegere. Să rămâi acolo este o alegere. Care e principala calitate ca să ai succes? Succesul definit de tine. Ce înseamnă pentru tine succes? Nu trebuie să ai neapărat calități ca să ai succes. Există niște caracteristici ale succesului, există lucruri pe care trebuie să le faci. Dar cred că cel mai important lucru ca să ai succes este să fii perseverent. Este cel mai important lucru, perseverența. Și dacă mă întreb de ce, îți spun simplu. Efortul în salturi nu de rezultate. Vreau să am succes, muncesc astăzi,
muncesc mâine, muncesc poi mâine, rup și 2 săptămâni am pauză. Gândește-te că sunt sportivi, da? Care muncesc o viață și nu este garantat că ajung pe podium. Așa este. Dar ei nu se opresc. Fac Muncesc. pauze. Fortun saltul, repet, nu de rezultate. Așa este. Deci Cel mai bun perseverența, din punctul meu de vedere, este cel mai important lucru. Nu-ți trebuie abilități extraordinare. Am văzut oameni simpli în gândire, în modul de a fi, în pur și simplu perseverenți și au reușit mai mult decât, nu știu, oameni cu abilități deosebite în vânzări, în negociere, cu flair. Nu. Perseverența. Și sunt N povești, știi, de mici. Totul se regăsește și în copilărie, să știi. Dacă te uiți la un copil, iei foarte, foarte, foarte multe lucruri care te ajută în reușita unui adult. Adevărul că copiii sunt foarte perseverenți când fac ceva. De ce adulții nu sunt? Cred că pierdem asta pe parcursul vieții. Haide să spun o întrebare. Imaginează-ți că ești, nu știu, undeva în fața a 1000 de persoane, 2000 de persoane. Și oamenii aceia stau în fața ta. Și tu le spui în felul următor. Scoateți o foaie de hârtie și în fix 20 de secunde treceți pe acea hârtie scopul vostru în viață. Câți crezi că vor scrie ceva? Sau pentru câți crezi că hârtia va rămâne goală? Pentru cei mai mulți. Va rămâne goală. Pentru 95%? Și atunci ți-ai dat răspunsul singur. Oamenii nu au succes pentru că nu au un scop. Nu știu exact pentru ce luptă. Nu au o direcție. Nu, au o rutină în viața de zi cu zi. Adică, și din nou, uită-te în jurul tău, la prietenii tăi, colegii tăi, nu? Majoritatea merg la serviciu și înapoi acasă. Merg la birou și înapoi acasă. Și fac acest lucru, merg la serviciu și înapoi acasă. Merg la serviciu și înapoi acasă. Și sapă un șanț și atât de mult se adâncesc în acel șanț încât ajung să nu mai vadă lumea din afară. În jurul lor. Așa este. Și sunt, mai există, peste 90% din oameni care trăiesc așa. Scopul îți dă motivația să mergi mai departe. Gândește-te, hai să nu luăm, deci repet, nu este o discuție legată de business, este o discuție legată de viață, nu? Așa ai vrut, acestea au fost întrebările pe care mi le-ai pus, legate de viață, nu de bani, nu de afaceri. Este simplu. Foarte mulți oameni vor să slăbească. Câți reușesc? Foarte puțin. Pentru că nu și-au pus acel scop clar. Într-un interval de timp îmi propun să. Și atunci acționezi conform planului. Știi că tu trebuie nu este ok să mănânci după ora 6 seara, trebuie să mergi la sport, trebuie să faci anumite lucruri. Da? Dar dacă nu ți-ai pus, doar spui cuvintele. Da? Vreau să slăbesc, vreau să arăt și eu foarte bine. Vreau să am și eu succes în social media. Vreau să dezvolt o afacere. Vreau să... Spun cuvintele. În momentul în care tu spui cuvintele, ești 10% eficient în a te motiva. Și mai sunt etape. Ca să ajungi la 100%, este mult. Da, Nu spun lucrurile... În general, să știi că sunt întrebată și am întâlniri de acest gen extrem de multe, poate aproape zilnic, dar nu spun ceea ce oamenii vreau să audă. Și ceea ce spun eu nu este plăcut. Dar nu rezolv nimic dacă îți spun ceea ce vrei tu să auzi. Îți spun adevărul. Aceasta este o realitate. Foarte mulți oameni sunt capabili să reușească.
să fie fericiți, să fie mulțumiți, să aibă succes. Da? Pur și simplu nu-și doresc. Da, pot să-mi aduci 1000 de argumente, pot să-mi spui că nu m-am născut în mediul potrivit, că nu am avut posibilități, că am ratat momentul, că acum, cu mintea de acum, aș face și alte lucruri, aș face altceva. E plin în jurul nostru de oameni care spun ceea ce vor sau își justifică insuccesul în viață sau în business. Văd că nici ție nu-ți place foarte mult ce-ți spun. Ba da. Și sunt într totul de acord cu tine. Ok. Nu trebuie să fii. Eu asta am văzut în activitatea mea, în business-ul meu. Știi că nu am, după ce am terminat studiile, am lucrat pe cont propriu, nu am fost niciodată angajat, am lucrat doar cu oameni, cu mii și mii de oameni. Am văzut modele, oameni care au provenit din medii sub nivelul mediu, peste, oameni educați, oameni mai puțin educați, Dar pot să spun un lucru, foarte mulți din cei care au reușit sunt oameni care au provenit dintr-un mediu simplu, care au avut probleme acasă. Nu oameni proveniți din familii bogate. Nu. Aceia au luat totul de-a gata, dar acei oameni simpli, care au provenit dintr-un mediu, nu știu, defavorizat, familii sărace, fără foarte multe posibilități financiare, acei oameni și-au dorit enorm să reușească și dorința aceea și scopul i-a motivat să ajungă la succes. Repet, succesul, ți-am zis, sau personal sau profesional, este the same. Aveau foame de reușită. Pot spune și așa. Cum ai defini succesul tău? Nu știu, nu aș avea o definiție pentru succesul meu, pentru că aș defini mai mult mulțumirea mea. Am spus, mulțumirea mea este atunci când văd oamenii din jurul meu că au reușit. Că prin ceea ce am făcut, prin acțiunile mele, prin ceea ce am spus, i-am determinat să fie mai buni. Asta sună așa altruist, dar Nu e altruist, vreau să e fiu un vorba pic de... mai egoistă și să spui efectiv pentru tine, fără să te gândești la ceilalți, pentru tine. Cum îți definești tu succesul? Ce înseamnă pentru tine succesul? Din punct egoist vorbind. Să știi că nu m-am gândit niciodată ce înseamnă pentru mine succesul. Eu pur și simplu mi-am dorit să parcurg fiecare etapă pe care mi-am propus-o. Da? Acum am vrut să fac asta. Și am luptat cu toată ființa mea să ajung acolo. Să îndeplinesc ceea ce mi-am propus. Și până atunci a fost un succes. Apoi am mers mai departe. Adică nu am plecat cu o definiție a succesului, wow, asta este succesul. Nu, am luat așa pași. Da? Și pentru mine asta a însemnat fiecare etapă pe care am atins-o în ceea ce mi-am propus în viață, am considerat că este un succes. Nu am făcut foarte mare filozofie, cum se face în ziua de azi, știi? Toată lumea vorbește despre succes și foarte puțini ajung acolo. Dar toată lumea este implicată să asculte, să citească, să participe la cursuri. Ideea este că un curs, nu știu, scoate în evidență lucrurile pe care le știai deja, ți le pune într-o altă ordine, dar nu ți aduce succes. Tu ești cel care ți aduce succes. Prin acțiunile tale, repet, prin ceea ce faci și cum ești.